Bună, iubi, ești gata să te scot la date? Normal. Ia să vedem dacă ești gata. Da, ești gata. Ești superbă. Știi unde mergem? Nu, dar aș vrea să știu. Nu îți spun exact unde, dar sper că ți-i foame. Chiar mi sincer. Pentru că date-urile sunt foarte importante într-o căsnicie fericită, am mers împreună cu soția mea seara la un restaurant să mâncăm ceva bun, și anume la restaurantul Good Times din Iași. Este un restaurant la care nu am mai fost și am vrut să îl încercăm. Ne-am comandat 2 limonade cu fructe care au fost extraordinar de bune, iar de mâncare eu mi-am luat o porție de costițe barbecue cu cartofi și salată, iar Miriam și-a luat un piep de pui cu piure de morcov și un sos de feta picant. Preparatele amândouă au fost foarte bune, doar piureul de morcov a fost pentru amândoi un pic cam prea dulce. La desert ne-am comandat un cheesecake cu gem de fructe de pădure și un lava cake. Ambele au fost top, dar lava cake-ul a fost cel mai cel. Era și de înțeles că în farfurii nu a mai rămas absolut nimic. Ca părere, desertul a fost top, iar mâncarea bună. Și mie mi-a plăcut foarte mult. Mai venim.